Bună și bine v-am regăsit la 14 pachete și plus bonus. Care nu se știe. Așa, hai să deschid. Acum deschidem. Acum sunt cu prietenul meu, Arsenie. Dacă vreți să vă arătăm câte pachete sunt, să vă arăt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și cu alea sunt 12. Am greșit, scuzați. 12. Și bun, hai să începem. O să deschidem primul pachet. Mamă, cine ne-a picat? Ne-a picat Manuel și Ache. Ăsta. Mamă. Ăsta. Ăsta. Prendia și ultimul Byron! Mamă, Byron, uitați aici Byron. Vedeți, dacă vă place, arată bine. Și astăzi vreau să mai zicem că deschidem până ne pică echipa PSG-ului. Sperăm. Bun, și acum o să-ți arătăm ceva ce am văzut acum și o să vă placă. Lionel Messi și Neymar. What? Nu cred. Mamă, bă, să mor eu dacă nu. Uite, ne-au picat aici Timber și Owen. Uite ăștia. Angel Di Maria și Moise Kean. Și Ansu Fati și Ferran Torres. Yay! Ne-au picat Messi. Dar ce noroc puteam să avem. Și trebuie să ne pice PSG. Deschidem până ne pică PSG. Dacă e, dacă nu, asta e. Ăsta. Axel Listel și Angel Di Corea. Ăsta. Și ăsta. Nu cred! Numărul 1, nu! Bă, am completat pagina 2. Am completat pagina 2, ce tare. Ăsta. Și ăsta, Matip și Jolie Gomez. Sunt să spice unul care eu nu l-am. Opa, e ceva aici. Wow, ce avem acolo. Vedeți aici ce e ceva galben? Sper că vedeți că e ceva galben. Bun. Bruno Costa și urâtul ăsta. Ăștia. Mamă. Ăsta. Mamă. Ăsta, bă, Pedri, Sergio Busquets și Sergio Busquets și Gavi, așa îi zic eu, Sergio Busquets, Alisson și Virgil van Dijk și urâtul ăsta. Îi zic eu urât ca așa-mi place mie. Hei. Hai să Giannisos, nu știu cum îi zice, Son, Neymar și Nu Leao. cred. Neymar și Leao, ce fain. Ederson, Joao Cancelo și Ruben Dias, sper că vedeți. Cristiano Ronaldo, Marcus Rashford și Jadon Sancho. Ronaldo. Și urâții ăștia de acolo. Isnau și Rud. Îmi lasă. Nu cred că nu ne pică niciodată Paris, mă, că ne pică altceva. Bă, sunt doar speciale, așa văd. Eu văd doar speciale. Da. Este un semn bun. Yeah. Liverpool. Mamă. Liverpool. Ăsta. Mamă, bă, da, ce urât sunt. Bă. Mohamed Salah și Darwin Nunez. Ăștia doi urâți și ăsta. Bă. Și uite, Kevin Trapp. Ăsta nu sunt urâți, ăștia sunt frumoși, nu mari. Dar nu mai. Au picat Cristian Pulisic și Mason Mount. Sergio Ramos și Danilo Pereira. Kai Havertz și Conor Gallagher. Doi încolo. Cristianes, Eriksen și Fred. Urâși ăștia de încolo. Benacer și Tomori. Bine, nu-mi plac de ei, sunt răi. Cu ce? Coche, Marcos Llorente și Axel Witsel. Bă, dar în cartona și ăsta e fundaș, Axel Witsel, n-am uitat să vă zic. Hank și Iosef. Club Indefenti de la PSG. Mamă, ce aproape au fost. Bă, deci mai avem un pachet. Dacă nu, băgăm asta, dacă nu ne pică.
urții ăștia, Gorecta. Mariano și Ghele Arana. Dacă nu ne pică din astea 4 pachete PSG, atunci se pune ăsta de la PSG. Da. Nu mai avem șanse. Ăsta, vedeți? Andreas. Urâții ăștia, Nu urâții e. ăștia, urâții ăștia. Nu. Cum urâți, mă? Jordi Alba și Joey Sconde. Dăm încolo Joshua Kimmich. Mamă, trebuie Bun, să și editez bonus, pe- avem și bonus, să vedem. Așa, să vedem bonus. Acum le deschidem. Da, nu știm. Miller, Henderson Fabino, dă-l direct. Acum, echipă. Și nu cred pe pachet e bun. Nu l-ai pe Pedri? Bă, da. Îl ai mie, te rog. Pentru, Bă, dar l-ai dublură. pentru ăla știi tu care? Ăla știi tu. Oricum, ăsta e perfect. N-ai ce să zici. Bun, hai să vedem ce-i pică la Marco Verratti. Da. Scuze, Marc. Oi. Și Porto, ce aproape. Porto. Și Champions, Chelsea. Mamă, Chelsea. bă, Chelsea, nu, da. Ma. Zic, am lăsat jumătate. Să vedem. Nu ne pică, nici n-are rost. N-avem cum. De ce le pus? Uite, ne-au picat Alan Jair și urătul ăla. Băi. Denis Odi, Eduard Sobol. Da. Marcelo Bravo, salut. Octavio, Stepen și Uriela. Și ăștia doi. Da. Și asta e videoclipul gata.